Ce mai face Simona Senzual? Cu siguranță și dumneavoastră vă întrebați, dragi telespectatori. Ce mai fac? Fac foarte Ce mai bine. Foarte bine. Unde mai dai cu sapa, ca să zic așa, știi? Mai dau cu sapa? Să știi că nu m-am apucat de agricultură, cu toate că am înțeles că se câștigă foarte bine din agricultură în ziua de astăzi. Așa că, ce să spun? Ce faci, ce mai învârți cu cine? Eu fac la fel ce făceam și acum câțiva ani de zile, numai că am mai selectat așa din anturaj, din prieteni, din cunoștințe, din orice. Ai rămas cu aceeași persoană lângă care te știu eu de atâta timp? Uite, asta s-a schimbat în viața mea. De vreo 2 ani. Nicu Maharu? Nu mai sunt de 2 ani. Da. Deci spui că de 2 ani de zile nu te-a mai sunat de la Nicu? Mă, nu, că, dar nu mai suntem împreună și nu are sens să vorbim despre asta. Noi avem vieți total separate. Ne-am refăcut viața fiecare separat. Nu mă interesează ce face, cu cine, ce, cum. Dar Simona Senzual are un iubit acum, sau cel puțin așa susține ea. Cine e iubitul tău? E frumos? Dacă e frumos, băi, eu nu mă uit la frumusețea unui bărbat. De la ce? În general, bărbații se uită la femei să fie frumoase, dar eu nu mă uit să fie frumos. Important e să ne înțelegem, să fie așa o chimie între noi, să ne completăm. Ce lucrează? Ce muncești? Poți să ne spui? Afaceri și el, ce face toată lumea. Cristina, ce facem noi, Simone? O să-i facem manicură cu ojă și semi-permanentă și o să-i punem și o foiță de aur. Simona Senzual se mărită curând? Te-ai gândit? V-ați gândit? Da. În ultima perioadă m-am cam pocăit, dar... Care e ultimul sfat pe care ți l-a dat mama ta? Ultimul sfat? Cel mai important sfat. Și tu o dată mai repede să scap de tine și știi. Dar cred că asta e singura dorință a mamei mele, să mă vadă mai repede la casa mea, adică măritată și cu copii și cu astea, și să mă vadă pe mine fericită. Cred. Maharul plăceau? Sincer, n-au avut niciodată ocazia să-l vadă personal, dar oricum nu prea părea foarte... Dar tot așa îmi spuneau, dacă te face fericită și ceea ce dorești tu de la viață, noi nu suntem împotrivă. Dragi telespectatori, ca să înțelegeți ce se întâmplă, Simona Senzual a revenit în lumina reflectoarelor. Noi o vom mărita pe Simona Senzual, astăzi o vom transforma într-un înger. I-am pus aur pe mână. Admirator. Există Marian, iubitul tău, așa că îl cheamă, dacă n-ai vrut să ne spui cum îl cheamă. Am înțeles. Vom face buclele de înger și mai urmează cererea de căsătorie. De multe ori spui tu înger, că vezi că mor, sau ce vrei să fac? Să fii pură ca un înger, frumoasă, păcătoasă. Cere un bărbat de la o femeie să fie înger și pură în viziunea ta, nu te contrazic.